Bună seara tuturor! Recunosc că am ceva emoții, dar sunt emoții constructive, zic eu. Carmen, îți sunt recunoscătoare că ai acceptat invitația noastră, pentru că suntem aici în grup câteva mămici care am avut experiențe foarte faine cu tine. Și am zis, de ce să nu împărtășim și cu alte viitoare mămici secretul ăsta unei nașteri frumoase, cum îi zicem noi, și împlinitoare. Așa că o să-ți dau cuvântul, nu o să mă lungesc prea mult și o să te rog așa să descrii fix cum am pus și în titlu, dar ce înseamnă o dula, da? Care e scopul tău și cum susții tu o mămică în tot procesul ăsta? Bună seara tuturor! Mulțumesc și eu, Adina, pentru invitație. Ne-am tot învârtit în jurul acestei invitații și iată că în sfârșit suntem aici împreună. Pentru mine este uimitor că, deși nu am prezentare pregătită, simt emoții, dar știu că sunt constructive și o să iasă ceva foarte frumos în seara aceasta și sper să fie de folos și în beneficiul tuturor. Pentru că asta ne dorim. Da? Aș vrea în primul rând să-mi spuneți câte dintre voi sunteți însărcinate, în afară de cele pe care eu le știu. Așa. Și puteți să-mi spuneți dacă vă și văd, dacă nu puteți să puneți doar un semn pe ecran. Vedem. Așa. Da, Ioana, felicitări. Oricum, felicitări tuturor și sperăm ca această înregistrare să o vadă cât mai multe persoane ca să beneficieze de ea. Da? M-ai întrebat ce este o dula. Dula provine din grecescul dula, care înseamnă femeie care îngrijește o altă femeie. Pentru mine este destul de greu de descris în cuvinte, dar o să încerc să vă spun cumva ce fac eu și ce sunt eu. Sunt dula de 9 ani de zile, 9 ani și ceva, din 2015 și am însoțit până acum la naștere peste 200 de mămici pe parcursul acestor ani, mămici care și-au dorit prezența unei dula la naștere. Am să vă mărturisesc că nici eu nu știam ce înseamnă dula în urmă cu 9 ani când am început. Am aflat lucrul acesta la un curs de educator prenatal, pentru că sunt și educator prenatal, deci mă ocup și de educația antenatală, prenatală a gravidelor, care este de altfel foarte importantă. Și în momentul în care eu am aflat, la cursul acela am aflat despre dula, pentru mine a fost o revelație, aș putea să spun. Nu știu dacă sunt printre voi femei care, adică dacă vreuna dintre voi a trăit vreodată așa o binecuvântare în care efectiv și-a aflat misiunea în viață. Pentru că pentru mine asta a fost în momentul acela. Am zis, eu asta trebuie să fac. Nu contează când, cum, dar eu o să fac cursul pentru dula și o să fiu asta. Da? Trebuie să fie un privilegiu extraordinar să fii la nașterea unui copil, să fii acolo când se naște un copil. Și aș putea să spun că universul a aranjat lucrurile astfel încât în luna septembrie a aceluiași an eu am făcut cursul de dula și ulterior am practicat în Spitalul Județean o perioadă de voluntariat de aproximativ 6 luni, iar apoi am început să însoțesc femeile care veneau să nască și cele din Constanța, am uitat să vă spun, eu sunt din Constanța, așa, și de principiu se face pelerinaj
îi spun eu pelerinaj se face un pelerinaj al nașterii aici la clinica care oferă beneficii. Este impropriu spus beneficii, care de fapt oferă drepturile care li se cuvin femeilor la naștere și copiilor. Și marea majoritate a gravidelor pe care eu le-am însoțit la naștere sunt femei care vin din altă parte a țării sau a lumii să nască aici în Constanța. Am asistat acolo o bună perioadă de timp, după care în timpul pandemiei, la un moment dat, după ce s-a terminat pandemia, ei au considerat că nu se mai poate asista cu dula în spital. Voi reveni la această informație pentru că în cazul în care alegeți sprijinul unei dula și vreți să veniți aici să nașteți, am să vă spun cum se întâmplă lucrurile. Dula este, din punctul meu de vedere, este acea femeie care susține spațiul gravidei, astfel încât ea să se poată manifesta în toată splendoarea ei și în toată urățenia. Pentru că, și când spun urățenie, nu o spun într-un mod peiorativ, ci o spun ca partea noastră de umbră, pentru că suntem și lumină, dar și umbră. Și travaliul este o perioadă extrem de provocatoare pentru femeie, în care, dacă nu ești suficient de bine pregătit sau informat, există o foarte mare posibilitate să poți claca. Este momentul de maximă vulnerabilitate și al femeii, partea de travaliu, și inclusiv sarcina. Și în momentul acela, femeia are nevoie de cineva care să fie alături de ea, să-i susțină spațiul perfect de care ea are nevoie pentru a se manifesta, fără să-i fie jenă, fără să-i fie teamă că o să fie judecată în vreun fel sau că sau să-i fie rușine. Pentru că rușinea este o pată cu care venim încă din copilărie, marea majoritate dintre noi. Să-i fie rușine să țipe, să-i fie rușine să se dezbrace, să-i fie rușine să, nu știu, să manifeste orice se manifestă în traval. Noi, dulele, noi spunem că ne bucurăm de tot ceea ce, în mod normal, în lumea exterioară ar însemna un comportament nepotrivit în societate. Da? Noi ne bucurăm când aceste semne apar în travaliu, pentru că astea sunt semne că travaliul avansează. Și atunci femeia trebuie să se simtă în siguranță că poate să facă lucrurile acestea. Ce mai face dula? Dula te ajută și cu informații, dacă ai nevoie, pe parcursul sarcinii. Dula te ajută cu mișcări care pot fi făcute atât în timpul sarcinii pentru a ușura anumite presiuni din zona coccisului, din zona pelvisului, din zona, nu știu, prin ce zone se mai prind cârcei, să zicem, și unde simt mămicile tensiuni. Noi putem să venim cu informații pentru aceste tensiuni, informații despre de ce se întâmplă așa și cum pot fi ameliorate.
Pentru că sunt anumite cauze mecanice, nu e neapărat să fie o cauză emoțională a acelor presiuni. Da? De exemplu, în momentul în care eu am fost însărcinată, eu am avut o presiune foarte mare în pelvis, pe partea dreaptă, care se ducea în jos pe picior, cu care am stat timp de o lună de zile, pentru că am zis că e normală, este firească. Nu este neapărat să fie normală și firească această presiune și putea fi ameliorată dacă aș fi știut și eu, într-adevăr, să fac anumite mișcări. Dar atunci nu am știut ce mișcări trebuie făcute ca să ușureze partea aceasta și atunci am stat cu ele așa și am zis că este firesc, este normal. Eu am o naștere naturală, o naștere un pic. El este Onyx și vrea și el să fie puțin băgat în seamă. Așa. Așa. Și am o naștere naturală, o naștere în apă a fetiței mele. A durat aproximativ o oră și jumătate și a fost o naștere orgasmică. Este momentul meu maxim de împuternicire, este ancora mea în momentele grele din această viață. Și știu că dacă am putut să fac asta, pot să fac orice. Pentru că cam așa se întâmplă. În momentul în care ai născut, te cuprinde o avalanșă, să zic așa, de hormoni de împuternicire și știi că poți să munți munții din loc. Și avem nevoie de asta. Noi, femeile, avem nevoie de asta. Mai sunt persoane, colege de-ale mele, care spun că dula este prietena mamei la naștere. Și nu e departe de adevăr acest lucru, pentru că femeia poate să discute, să vorbească și să se manifeste în voie dacă are o dulă alături. Nu puține au fost situațiile în care, deși mamele aveau soțul alături, nu se simțeau în deplină, nu neapărat siguranță, dar nu simțeau aceeași lejeritate pe care ar fi avut-o în preajma unei femei. Da. Spuneai tu, Adina, în prezentare, ne lipsește tribul. Într-adevăr, ne lipsește tribul. Femeile nășteau în trib înainte și erau înconjurate de femei. Bărbatul aștepta afară. Nu neg că prezența soțului, mai ales în zilele noastre, prezența soțului la naștere, eu aș pune-o cu must acolo. Aș pune-o în lista lor de to-do, neapărat odată în viață, să facă lucrul acesta. Pentru că trebuie să vadă de ce poate să fie în stare o femeie. Și să vadă prin ce trece. Nu neapărat ca motiv de creștere al ego-ului nostru. Nașterea nu este o creștere a ego-ului, ci pur și simplu consider că partenerii care au fost alături de soțiile lor au știut cum să le aprecieze mult mai mult. Dar bineînțeles că lucrul acesta se întâmplă atâta timp cât și el este pregătit și își dorește să facă lucrul acesta. Pentru că obligat nu funcționează și nu va avea în niciun caz efectul pe care noi îl așteptăm. Da.
Da, deci spuneam că înainte se năștea în triburi. Femeile au nevoie de femei. Bărbații merg la vânătoare, aduc hrana acasă, femeile au grijă de cuib. Da? Asta se întâmplă încă de când eram în peșteri. Se întâmpla. Acum femeile fac de toate, merg și ele la vânătoare. Sunt printre ele, recunosc. Da, dar încerc să fac vânătoarea asta cât mai plăcută și să fie într-adevăr parte din misiunea mea pe acest pământ. Și de aceea noi avem nevoie de o altă femeie, de o prezență maternă, aș putea să spun, alături de noi în momentul în care naștem. Poate că mama nu este mama noastră naturală, nu este neapărat persoana potrivită, să zicem, care ar putea să fie alături de noi. Deși am avut nașteri în care mamele au fost prezente, mamele mamelor, mamele gravidelor au fost prezente și au fost minunate. Dar mamele respective, bunicile, erau pregătite dinainte pentru ce va urma. Pentru că nu sunt momente tocmai ușoare pe care o mamă să le trăiască alături de copilul ei. Iar noi știm că emoțiile se transmit. Și, de exemplu, Michel Audin, care este un ginecolog celebru și a adus în Europa nașterea în apă. Michel Audin este cel care spune că la naștere este nevoie de două persoane, mama și copilul. Iar că ceilalți care sunt prezenți trebuie să facă un singur lucru, să-și țină mâinile în buzunar. Știu că am citit și sper că nu mi-aduc aminte greșit, că n-am mai citit de mult din cărțile acestea, o mărturisire de-a lui când spunea că, apropo de emoțiile care se transmit, spunea că asista împreună cu dula sa la o naștere a unei mămici, iar casa, ei erau la etaj, mama era în travaliu, travaliul stagna și casa era plină la parter de oameni care așteptau nașterea copilului. Și atunci ce au făcut ei? Au fost să îi delege pe toți cei prezenți să facă orice altceva în afara casei, să meargă să cumpere diverse lucruri, astfel încât mama să se simtă eliberată de toată intensitatea emoțiilor pe care le primea din jur. Și în momentul acela s-a deblocat travaliul și au mers mai departe. De principiu, cauzele pentru care se poate bloca un travaliu sunt marea majoritate de natură emoțională. Există și cauze de natură fizică, clar, dar acelea sunt într-un procent mult mai mic față de cele care există declanșate emoțional. Și aici iarăși intervine dula. Pentru că dula este o femeie cu niște abilități foarte fine, care poate să se conecteze cu femeia care naște și să trăiască odată cu ea momentele, dar în același timp să fie foarte prezentă și, și împământată, astfel încât să poată să discearnă corect momentele, așa cum se întâmplă. Și să poată să vină
și cu o doză de realitate în cazul în care mămica refuză să facă, să creadă, să meargă la spital, de exemplu, poate, deși ar fi cazul. Și în același timp să o susțină pe mămică în cazul în care ea, atunci când este nevoie, oricum ea o susține tot timpul pe mamă. Dar ea trebuie să fie acolo, eu cel puțin. Eu știu că sunt acolo pentru siguranța mamei și a copilului. Pentru mine asta este prioritar, siguranța mamei și a copilului. Și slavă cerului, în atâția ani nu s-a întâmplat nimic care să-mi fie mie o pată, să zic, în cariera mea. Trebuie să ne gândim că este important și că ne dorim cu toții, ca și mama și copilul, dincolo de toate nașterile noastre utopice pe care ni le imaginăm, este important în primul rând siguranța, pentru că ne dorim să ajungem acasă cu toții, bucuroși și fericiți de moment. Și atunci eu la asta servesc. Eu servesc ca momentul nașterii să fie unul de bucurie, indiferent cum se întâmplă. Într-adevăr, pledez pentru nașterea naturală. Am făcut asta și voi face lucrul acesta. Dar nu neg că există situații în care cezariana este salvarea. Nu neg că există situații în care copiii își doresc să vină într-un cu totul alt mod față de cum mămica lor a plănuit și a pregătit toată sarcina. Și asta vă spun și vouă. Nu negați posibilitatea unei nașteri prin cezariană din realitatea voastră. Lăsați-o acolo. Există posibilitatea să. Doar o lăsați acolo. Am să vă spun cazul meu concret. În momentul în care am rămas însărcinată, sarcina a fost una venită pe neașteptate, adică nu a fost neapărat plănuită, ci pur și simplu copilașul a venit și am fost un pacient foarte cu minte în urmă cu 12 ani. Recunosc că am fost un pacient foarte cu minte. Am născut la 42 de săptămâni. La 38 de săptămâni, medicul meu curant mi-a spus că mă așteaptă luni dimineață, era într-o joi după amiază, și mă așteaptă luni dimineață să naștem. Iar eu am zis, cum adică să naștem? Dați puțin, că nu știu ce înseamnă să naștem. Da, îți pun o perfuzie, îți rup membranele și naștem. În toată neștiința mea de atunci, m-am luat după instinct. Și asta vă sfătuiesc și pe voi, să fiți instinctive, să vă lăsați instinctul, da? Să vă spună ceea ce este benefic pentru voi și pentru copilul vostru. Și am spus, uitați, ne cunoaștem, că ne cunoșteam de ceva ani, am tot respectul pentru dumneavoastră, dar copilul meu se va naște când va vrea ea. Eu nu îi aleg ziua de naștere a copilului. Am întrebat dacă există vreo problemă cu copilul și e nevoie să vină mai devreme. A zis că nu e nicio problemă, dar placenta este pregătită, copilul este dezvoltat și se poate să nască.
Și am spus, ok, dacă va veni până atunci, o să vin. Dar altfel eu nu vin. Și zice, păi da, dar eu plec. Pentru că una dintre cauzele pentru care copiii se nasc mai devreme este aceea că medicii pleacă în diverse conferințe, concedii sau alte treburi. Și atunci copilul se naște în programul medicului. Sau pentru că nu este de gardă medicul atunci. Când, mai ales după pandemie, medicul trebuie să fie de gardă. Medicul curant trebuie să fie de gardă și sunt femei care au un atașament extraordinar față de medicul curant. Mie nu mi s-a întâmplat să am niciun atașament față de doamna doctor, o plac în continuare, am plăcut-o și atunci, dar nu aveam un atașament special. Drept urmare, eu am zis, ok, dacă plecați, nu știu, dacă așteaptă copilul să vă întoarceți, bine, dacă nu, nu. Plus că dânsa nu era deloc de acord ca eu să nasc în apă, eu mi-am dorit să nasc în apă și am zis, bun, păi mă lăsați la înlocuitor. La cine? Mi-a spus un nume de doctor, nu l-am vrut pe acela pentru că nu știam nimic despre dânsul și nu știam că face nașteri în apă. Ulterior am aflat că făcea nașteri în apă, dar zic, nu, eu vreau domnul doctor X care face nașteri în apă. Păi da, dar cum crezi tu că o să poți să naști natural? Păi nu știu, o să vedem. O să vedem. Și ce a fost, ce am făcut eu, a fost să spun, Doamne, dacă eu nu mai pot, fă Tu în locul meu. Tu mi-ai dat-o, Tu să o scoți pe unde știi că vrea și pe unde se poate. Atât. Pentru că mai multe nu puteam să fac, nu știam ce să fac. Am zis, eu n-am născut până acum. Nu știu cum va fi. N-am de unde să știu cum va fi. Dar este de datoria mea, pentru că așa am considerat eu. Nu spun că alte femei trebuie să facă lucrul acesta. Nu judec niciun fel de decizie a femeilor în legătură cu nașterea. Dar eu am considerat că este de datoria mea pentru copilul acesta, dacă, Doamne, așa a lăsat ca mamiferele să nască, așa să fac și eu, să fiu precum un mamifer, precum o pisică care naște și vedem mai departe. Dacă nu o să pot, știam că există varianta de backup cezarian. A fost varianta mea de backup. Am zis, dacă nu se poate, asta este. Și în momentul nașterii a fost minunat. Nu spun că nu a fost intens, pentru că mai ales nașterile acestea scurte sunt foarte intense. Sunt cu contracții foarte dese și sunt extrem de intense și provocatoare. Cred că ceea ce m-a ajutat pe mine a fost abandonul. Și din nou, dula trebuie să fie acolo pentru ca femeia să abandoneze controlul. Adina, tu ai o relație foarte drăguță cu controlul. Te-a învățat micuța ta tot ce înseamnă despre abandon. Da, o să povestim mai la final. Tot ce înseamnă abandonul te-a învățat micuța ta. Da. Abandonul este unul dintre secretele nașterii și dula ajută femeia să ajungă în această stare. Mai devreme sau mai târziu, pentru fiecare, în funcție de cum își alege bebelușul să se nască. Da. Mai întrebați-mă voi. Acum, care sunt curiozitățile voastre despre ce face o dulă? Dacă avem mămicile aici, dacă vor să întrebe. Dacă nu o să povestesc eu, apropo de ce spuneai tu cu abandonul și de ce e important să ai o dulă. Na, cum la mine au fost 90 și ceva de ore de travaliu.
într-adevăr, la început, Și prima zi, să le explicăm mămicilor că au fost și pretravaliu, n-a fost travaliu activ de atâtea ori. da, Să nu dar se și, sperie. Să nu se sperie. Nu, dragilor. da, și în pretravaliu respectiv au fost contracții destul de intense. Nu pot să zic că Da. nu au fost simțitoare. Um, Într-adevăr, apropo de ce spuneai că de multe ori preferi o dula și nu soțul sau mama sau... Da, deși era soțul lângă mine și m-a susținut mereu, atunci spre sfârșit când chiar simțeam că, băi, nu știu, ori nasc, ori eu nu mai pot. Și știu că ai venit tu, te-am chemat la 2 noaptea și chiar îi spuneam soțului, cheamă pe Carmen, nu mai vreau să fie aici cu mine, pur și simplu. Și el îmi spunea, da, hai să vedem. Zic, nu, cheamă că eu o vreau aici. Apropo de ce spuneai, pentru că sunt chestii care nu ți le explici la momentul ăla, dar eu aveam nevoie, nu de o autoritate, cum spui tu, pur și simplu să-mi susții spațiul respectiv. Și da, mi-am și acum că mi era destul de rău și la un moment dat ți-a spus eu o să stau fără haine și tu mi-ai zis așa blând, dar nu e nicio problemă, știi de ce? Chiar într-adevăr, nu știu, pentru mine cel puțin o contat enorm. Dacă nu erai tu, probabil că aș fi ajuns la cezariană cu siguranță. Una pentru că erau emoțiile care m-au copleșit la un moment dat, pur și simplu, deși știam ce se întâmplă și știam că, na, procesul e la fiecare femeie diferit, dar la un moment dat chiar intervine chestia asta că pur și simplu nu mai poți, obosești. Mai ales Da, că, na, eu nici nu dormisem prea confortabil. exact. Mai ales că la tine au fost atâtea ore. Și atunci intervine, Doamne, intervine și nerăbdarea, intervin foarte multe emoții din acestea care te contrariază și nu înțelegi ce se întâmplă. Dacă ai și niște traume nerezolvate în spate, din acelea de neputință sau o stimă de sine mai scăzută, aceea că eu nu sunt în stare, eu nu pot, da? Și de ce mi se întâmplă mie lucrul acesta, intri în foarte multe scenarii din acestea care nu își au locul. Pentru că multe dintre femei nu înțeleg că unii copii, bineînțeles, împreună cu ele, au nevoie de timpul acesta, de integrarea al procesului. Bineînțeles, atâta timp cât mămica și copilul sunt în siguranță. Acolo primează. Așa. Da, pentru Dar mine chiar... au nevoie, ați avut nevoie de timpul acesta astfel încât ea să vină atunci când și-a propus, iar tu să înveți ce ai de învățat. Pentru că, din fericire, orice experiență, inclusiv nașterea, vin cu niște daruri pentru noi. Și darurile acestea sunt lecțiile pe care le învățăm, pe care sper să le învățăm până la urmă. Pentru că dacă Da, nu, exact. ele se repetă și vin într-o altă formă și de cele mai multe ori mult mai uh, grea. Da? Și, într-adevăr, travaliile, precum ai avut tu travaliul, sunt foarte solicitante pentru femei, pentru că ele își imaginează, deși eu mereu spun, odihniți-vă, odihniți-vă dacă nu sunt contracțiile atât de intense, odihniți-vă, pentru că tu acum poți să faci o comparație între ce înseamnă o contracție de travaliu activ și ce înseamnă o contracție de pretravaliu. Da, Da, dar pentru că marea majoritate a mamelor nu știu și nu se încred că așa suntem noi, în ceea ce spun cei din exterior, cum că mai este de așteptat, că ești la început, că nici nu poți să-ți închipui tu ce urmează, așa, da, și că ai nevoie să te odihnești, musai ai nevoie să te odihnești, ajung în partea finală a travaliului epuizate, atât fizic cât și emoțional, psihic, mental. Și evident că dacă în momentul acela clachează psihicul sau mentalul, se duce și fizicul.
Da, pot să confirm. Da. Eu am avut un singur moment când am zis gata, nu mai pot, dar oricum eram în noaptea aia când am născut. Da. Dar e Dar, momentul acela de nu mai pot, când știi că mai poți încă puțin da, și gata, trece. dar într-adevăr, pentru mine au contat foarte mult să-mi explici, adică mi-amintesc foarte bine când ai venit în primele zile și îmi spuneai, da, astea sunt contracții de început, stai liniștit, ia și dormi, încă nu naște azi. Zic, ok, bine, mai aștept o zi, venea a doua zi, copilul e bine, nu, dar nu naști nici azi. Adică a fost, nu cu maraton, dar într-adevăr chiar eu nu sunt răbdătoare de felul meu, dar atunci chiar am avut răbdare și pentru mine a fost o liniște. Eu nu m-am panicat nici măcar un moment că copilul n-ar fi bine. Adică nu am stat în frică. Și chiar prindeam, nu știu, 2 minute, alea 2 minute le dormeam. Eu care îmi trebuie Da, ceva timp să adorm. Deci a mi-aduc fost, aminte. Da, da, pentru că și exercițiile și masajul și toate m-au ajutat. Adică, cu și siguranță. uleiurile și... Există un cumul de factori, bineînțeles, care ajută femeia. Îmi venea în cap familia. Da, familia. Femeia, familia, în travaliu. O secundă să-i deschid copilului. Așa că, fetelor, curaj, dacă aveți întrebări care nu știu, le simțiți așa că vreți să le aflați un răspuns. Așa. Am revenit. Gata. Întreba Ioana, de unde știi tu că nu o să nasc în ziua respectivă? O secundă că m-am pierdut. Imediat. Zine Așa. secretul. Ea este... Oh! Bună seara! Bună! Mami? Așa. De unde am știut? Pentru că există anumite momente specifice momentului de travaliu activ, există anumite semne specifice pe care odula trebuie să le cunoască. Da. Și ceea ce fac eu acum, de ceva timp, aș putea să spun de câțiva ani, este să stau foarte mult cu mămicile acasă în travaliu și să le duc la maternitate cât mai aproape de momentul de expulzie. Pentru că este important pentru femeie să stea într-un mediu care ei este familiar și în care ea se simte în siguranță. Bineînțeles, dacă femeia nu se simte în siguranță acasă, travaliul poate să se blocheze, poate să nu avanseze, pot să existe blocaje de diverse naturi, mentale, fizice, mecanice, de care vreți voi. Am avut și astfel de situații în care, indiferent cât a stat mămica acasă, am avut o situație cu membrane fisurate de 5 zile. Țineam legătura cu moașa, îi spuneam care este stadiul, cum se prezintă lichidul. Scurgerile erau foarte, foarte slăbuțe, foarte ușoare și când a ajuns chiar sacul nu era fisurat, era fisurat pe undeva pe sus, nu în zona cervixului. Și atunci scurgerile erau foarte slăbuțe. 5 zile a stat mămica acasă fără să aibă vreo contracție, indiferent ce am făcut noi. Acolo era o idealizare a nașterii în mintea mămicii, o naștere utopică pe ea ea și-o propusese și-o programase și o înverșunare extraordinară împotriva cadrelor medicale. Și atunci lecția ei a fost că trebuie să dea credit și cadrelor medicale și să vadă că lucrurile nu sunt neapărat gri în momentul în care ajungi în maternitate și știi ce să ceri.
Și a reușit și a născut după ce a ajuns la maternitate, a mai avut încă o zi în care nu s-a întâmplat nimic și a născut în ziua următoare, a început să aibă contracții de dimineață și a născut în ziua următoare, dar cu niște intervenții medicale, ceea ce înseamnă oxitocină și ulei de ricin. Așa i s-a declanșat ei travaliul, contracții și a fost susținut cu ușoare doze de oxitocină, pe care nu le-a simțit, ce să vedeți, nu le-a simțit atât de sfâșietoare, așa cum și le imagină și cum auzise. Sunt povești și povești, dragile mele. Și, de fapt, nu sunt povești, sunt experiențe și experiențe, pentru că sunt reale. Și unele femei au nevoie de astfel de experiențe. Au nevoie de confruntarea cu cel mai mare coșmar al vieții lor. Și, din păcate, se întâmplă în momentele acestea de maximă vulnerabilitate. Da, așa este. Când comparăm, avem tendința asta să proiectăm înainte nașterea, deși, da, sunt doar, nu știu, niște imagini care nu sunt reale neapărat, dar ne imaginăm așa, că o să fie nu știu cum, că o să fie nu știu cum, dar nu. Într-adevăr, cum ai spus tu, abandonul cred că e cheia succesului, din punctul meu de vedere. Și da, asta am învățat și eu în zilele alea, că și la mine erau fisurate membranele, doar știi că nu prea ieșeam la plimbare că na. Dar, într-adevăr, cred că asta a vrut fata mea să mă învețe, să mă abandonez pur și simplu și să nu mai controlez. Stai să vedem ce zice Cristina. Imediat citesc și eu mesajul. Cristina, ai nevoie să vorbești și să ne spui? Ok. În regulă. Da, până o să vină Cristina. Abandon. Cum ajungem acolo? Mhm. Prin exercițiu. Prin exercițiu. Prin a lăsa controlul deoparte. Letting go. Trebuie să renunțăm la rezultate, să renunțăm la a ne mai ține legate cu dinții strâns acolo de ceea ce noi ne-am propus. Bineînțeles că ne ajută și uleiurile esențiale, ne pot ajuta și uleiurile esențiale, ne pot ajuta și homeopatele și remedii beci. Sunt mai multe ajutoare, să zicem, alopate care vin acolo pentru noi, care sunt acolo pentru noi, dar cel mai mult contează de stabilitatea noastră mentală, aș putea să spun, în ceea ce privește controlul și abandonul. Avem nevoie să ne abandonăm divinității și să acceptăm lucrul acesta. Acum, poate nu toată lumea este încrezătoare în divinitate, dar în ceva fiecare crede. Chiar și ateii cred că nu există. Exact, da, o credință tot este. Da? Apropo că tot ai menționat de uleiuri esențiale, ce poți să le spui mămicilor? Cu ce poți să susține ele în sarcină și în travaliu? De exemplu, nu știu. Bun, haideți să spunem. Probleme frecvente în sarcină pot să fie tensiunea din sân, să zicem, la începutul sarcinii, la începutul și la finalul sarcinii există o anumită tensiune în sân. Dacă este deranjantă, eu nu spun să se folosească uleiurile neapărat într-un mod intensiv.
da? Dacă este deranjantă, putem să aplicăm claricalm pe sâni, claricalm, nu salvie, da? Nu clarisage. Clarisage provoacă contracții. Claricalmul nu provoacă contracții. Sunt de evitat în sarcină clarisage și peppermint, neapărat. Da? Putem să aplicăm claricalm pe sân sau lavandă sau ylang-ylang, diluate sau nu, fiecare cum consideră. Constipația. Cred că este una dintre problemele frecvente în timpul sarcinii, câteodată și după aceea. Zengest, lemon, fenicul, wild orange, ghimbir, da? De asemenea, Terazyme pot fi folosite tot timpul, da? Și pentru o digestie și un tranzit sănătos al femeii. Poate să fie presiunea emoțională pe care o simte gravida, da? Și toate upside down-urile acestea emoționale din timpul sarcinii, prin care am trecut cu toatele sau trecem. Așa. Pentru asta ne putem susține cu LLV-urile, cu Motivate, cu Balance, Serenity, Wild Orange, Frankincense, ylang-ylang. Edemul, la fel, este frecvent în sarcină, mai ales la sfârșitul sarcinii. Cele mai multe dintre femei se confruntă cu el la sfârșit de sarcină, în momentul în care se exercită o foarte mare presiune pe zona lombară, pe perineu, de fapt, da? Din cauza greutății. Și atunci se poate, bineînțeles, hidratarea, o recomand neapărat, hidratarea, și puteți să puneți lemon în apă, puteți să mai folosiți citrus bliss, aromatouch, să masați picioarele, și ghimbir, la fel, este benefic în acest caz. Greața, pentru greață și arsuri folosiți zengest, ghimbir, wild orange. Infecții urinare. Pentru infecții urinare există și acestea. Puteți să folosiți melaleuca, lavandă, pe o dischetă pe care o puneți pe chiloțel. Așa, și puteți să și masați în zona pelviană. Da, probiotice. Cum reușesc să încurajez mămicile să facă față durerilor și să nu se alarmeze? Mămicilor care ați avut parte de o experiență cu mine, cum reușesc să fac asta? Că o baghetă e în regulă, Ioana, am văzut aici. Nu-i problemă, revenim la uleiurile esențiale. N-am nicio baghetă magică. Dar înainte de fiecare naștere, mă conectez cu cine știu că poate să mă ajute și îmi propun să fiu exact ceea ce are nevoie mămica în acea experiență. Reușesc să le ajut și cu uleiurile esențiale și cu homeopate, da? Dar nu știu, probabil că cumva se transferă din calmul meu mămicii și reușesc să fac lucrul acesta. Nu pot să-ți dau, Ioana, chiar nu știu cum să-ți răspund la această întrebare. Punctual.
Nu știu cum să-ți răspund punctual. Nici eu nu pot să răspund punctual, deși am trecut pe acolo. E pur și simplu, lucrurile astea nu prea poți să le explici, adică doar le trăiești și cam atât. Da, da. E foarte mult nevoie de stare de prezență, pentru că ești doar acolo. Uh, Am avut la începutul activității mele de dula, am avut nașteri în care am stat extraordinar de mult cu mămicile. Am stat 48 de ore continuu, am stat 30 și ceva de ore în continuu. Uh, Până acum vreo, să zic, 5 ani, cam așa, se întâmplau lucrurile astea când eu eram cu mămicile, inclusiv în partea de pretravaliu. Partea asta de pretravaliu este o perioadă lejeră a nașterii. Adică, da, pot să zic că e solicitantă pentru mămică, dar nu necesită atât de mult ajutor din partea dulei. Ba, dimpotrivă, ceea ce eu am observat a fost că în momentul în care stăteam atât de mult, au fost mămici care m-au solicitat ele să stau atâta. Dar aș putea să spun eu, din prea mult exces de zel sau din necunoaștere sau nu știu ce se întâmpla atunci, îmi doream să fiu lângă ele, însă observam că nu e neapărat necesară prezența mea și uneori reprezenta chiar nu neapărat un impediment, că aș putea să zic că știu să mă fac plăcută, așa. Și pot să stau mult de vorbă, dar problema este că ele se simțeau stingherite pentru că mă țin acolo degeaba, în condițiile în care aveau o contracție la jumătate de oră sau una pe oră. Și uh, atunci nu este nevoie de prezența unei dula, să zic. Dar în momentul de travaliu activ, când contracțiile încep să fie intense, încep să fie regulate, atunci femeia cere ea asistența unei dula. da, atunci chiar ceri Da, ajutor pentru că nu că da. Pentru că n-ai putea să duci singur asta sau... zic, nu e neapărat că nu poți să duci singură, dar intenția mea în momentul în care mă duc la o naștere este să ajut femeia care naște să treacă frumos prin experiența asta și să nu o considere o povară, să nu o considere o greutate, să nu rămână cu o amintire dureroasă despre naștere, pe care ulterior să o povestească copilului sau chiar dacă nu o povestește, să-i o transmită subliminal copilului ca pe cea mai mare durere a vieții ei. Și nu sunt puține cazurile pe care le știu așa. Mai ales din generațiile trecute s-au povestit foarte multe așa de către mamele noastre, bunicile noastre, că nașterea este cel mai îngrozitor moment din viața unei femei. Eu nu pot să spun lucrul acesta. Nu voi spune niciodată lucrul acesta. Pentru că, indiferent cât nu voi spune despre mine, într-adevăr, lucrul acesta, dar aș putea să... Ceea ce fac eu este să ajut femeile să povestească într-un mod frumos, chiar dacă, uite, Adina, ai trecut prin 90 de ore de travaliu. Da? Tu nu vii să-i pui această povară pe umeri copilului tău și să-i spui, m-am chinuit cu tine să te nasc 90 de ore, că nu mai ieșeai odată și m-a Nu, durut și... Da? Astea nu, sunt acum când stau care și mă gândesc, le-am auzit. da, exact, acum când stau și mă gândesc chiar am și uitat senzația aia din travaliu, adică când mi era, de exemplu, rău și nu puteam să mănânc nimic și aveam starea aia de greață continuă, adică Da. a fost normal, așa o consider, așa a fost travaliul meu. Da, a fost diferit față de ce povești am auzit, Mhm. dar sunt foarte împăcată cu treaba asta, adică nu am avut niciun moment de ăsta de repulsie și de... Deci chiar
cum zici tu, da, pot să zic că a fost frumos până la urmă tot procesul, adică, na. Da. Da, uite, ce uleiuri pot să folosească fetele atunci la naștere, fix pe expulzie, pe ce uleiuri le-ar ajuta să... Dați să-mi dau afară pe domnul Onyx. Da. Bun. Pe expulzie, putem să spunem că, dragile mele, tămâia să o aveți acolo, întotdeauna să fie literă de lege tămâia, să nu lipsească din trusa voastră. Și se poate folosi un blend de marjoram, clary sage, da? Pe sarcină, da? Pe sarcină, pe travaliu. Putem să folosim clary sage pentru că ne ajută să ne regleze contracțiile. Și putem să folosim, de exemplu, eu am un blend cu clary sage, cu geranium, cu santal, cu mir, cu tămâie, cu marjoram. Și acesta îl folosesc pe burtica mămicii pe toată perioada travaliului. Pot să folosesc Deep Blue-ul pentru durerile lombare. Sunt femei care au un travaliu care se simte foarte mult în spate, pe coccyx, pe coloană. Este extrem de dureros pentru că copilul este poziționat posterior. Asta înseamnă că partea tare a craniului lui face contact cu coloana mămicii și în momentul acela os pe os se simte destul de dureros. Ce mai folosim? Putem să o folosim pentru perineu. Pentru perineu putem să folosim un blend cu tămâie, mir și geraniu, pe care să-l dăm pe toată zona perineului. Pe acesta puteți să-l folosiți, dragile mele, inclusiv în timpul sarcinii, cam din săptămâna 34, puteți să începeți să faceți masaj perineal sau măcar să dați cu ulei pe toată zona vaginului sau cât vă este la îndemână și vă va ajuta. Nu pot să vă garantez că nu veți avea rupturi. Asta depinde și de poziția în care nașteți, foarte mult, depinde și de cât de elastic este țesutul vostru, dar poate să vă ajute să evitați rupturile. Da? Ce folosesc pentru bebeluși? Pentru bebeluși eu folosesc în momentul în care se nasc tămâia aplicată pe coroană și pe coloana vertebrală pentru a susține circulația și transferul de oxigen în celule. Ajută foarte mult tămâia în sensul acesta și, de asemenea, mediază, să zic, bonding-ul dintre mamă și copil, ajută bebelușul să se simtă împământat din lumea din care a venit, adică să facă o trecere mai ușoară din lumea din care a venit el, în care totul era perfect și a venit aici unde lucrurile nu sunt tocmai ușoare, cel puțin pentru un bebeluș nou născut, pentru că țin să vă spun că dintre toate mamiferele, noi ne naștem cei mai neajutorați atunci când ne naștem. De aceea se și recomandă musai în al 4-lea trimestru, adică primele 3 luni de după naștere, copilul să fie cât mai mult în canguru contact cu mama, adică skin to skin, cât mai mult la pieptul mamei, indiferent câte și ce activități are mama de făcut, dar atâta timp cât este posibil, profitați de momentele acestea, dragile mele, pentru că sunt scurte, trec repede și nu o să vă mai întâlniți cu ele. Asta pot să vă garantez.
Uh, Recunosc că eu am fost și sunt foarte atașată de această primă perioadă de bebelușie, nu doar primele 3 luni, până în primii 2 ani, când copilul este extrem de atașat de mamă și cu toate provocările acestei perioade, eu susțin în continuare că este cea mai ușoară parte din creșterea unui copil. Da, Pot să confirm asta, da. da. Da, uite, n-ai menționat că o dula susține mămica și după ce a născut. Adică eu mi-amintesc foarte bine când îți dădea mesaj și spuneam pentru burtică ce amestec să-i fac? Sau când a avut, Da. mă Există, rog, într-adevăr, și dula la naștere poate să te ajute. Uite, văd că e deja târziu și mamele încep așa, o să încercăm să facem o încheiere ușoară și uh, cât mai rapidă, ca să nu vă rețin prea mult, să vă reținem foarte mult din timpul vostru. Um, Există dula postpartum, care poate să te ajute și mai mult decât o poate face o dula la naștere. Într-adevăr, eu nu abandonez mămicile imediat după ce au născut, așa, dar le susțin atât cât pot și știu după ce au născut. Dar există dula specializată, dula postpartum. Da? Și puteți să apelați la serviciile colegelor mele care sunt dula postpartum. Pentru mine este în plan, nu știu exact când, într-un viitor mai apropiat sau îndepărtat, intenționez să fac și lucrul acesta. Da. și mai era o întrebare. Ce uleiuri, de exemplu, pot să folosească o mămică la care bebe nu vrea să se întoarcă? Adică, da, așa alege el să nu se întoarcă, să se poziționeze. Mm, Pot Și în să vă... travaliu poate folosi, că sunt copii care se întorc și în travaliu, de exemplu. Na, nu e o... Da, sunt copii care se întorc și în travaliu, doar că um, trebuie să mm, um, se folosește mir. Da? Se folosește mir, deși am zis că peppermintul nu este indicat, puteți să folosiți și peppermint, da? Mir și peppermint masate sub formă de curcubeu dintr-un șold în altul pentru a se întoarce bebelușul din poziție pelviană în poziție um, craniană. Uh, dar eu cred și susțin că trebuie coroborată inclusiv cu mișcare foarte multă, poate cu acupunctură, cu o terapie craniosacrală sau alte forme de masaj care pot să ajute în aceste situații. Nu e suficient doar uleiuri, plus că trebuie lucrat emoțional foarte mult, să se vadă care este cauza. De ce nu se întoarce bebelușul acela? Ce îl oprește să vină în lumea aceasta? De ce vrea el să stea în formă de Buddha acolo? Probabil că e bine în burta Să mămicii. mediteze. Da, pentru că poate este bine în burta mămicii, da, bineînțeles, pentru că, nu știu, vrea să mai stea pe acolo, să poposească pe acolo. Nu avem idee. Sunt foarte multe cauze pentru care bebelușul se poziționează pelvian. Sau pentru că pur și simplu așa își dorește. Uite, am avut și 2 nașteri cu mămici, cu copilași în poziție pelviană, 2 nașteri naturale. Da, Da, sunt. Nu zice da. nimeni că nu sunt. Adică sunt posibile, doar că, da, și fricile Este mai mamei sunt provocator. Da, de bineînțeles. analizat aici, pentru că, na. Sunt multe. Da. Da, să o ascultăm pe Sunt Cristina să multe vedem factori. dacă Dacă poate mai să este și spună. dacă își dorește, da. Da, sunt aici, dar înainte să povestesc, aș vrea să știu dacă pot spune exact așa cum am simțit-o. Eu ținând cont că sunt mămici care încă trebuie să nască, adică nu vreau să influențez cumva anumite mămici. Um,
ți-am citit povestea aici un pic, așa. Mhm. Te-aș întreba mai degrabă, ai avut dula la naștere, Cristina? Nu, am avut o colegă de servici care avea 4 copii deja foarte mari și care a mers cu mine peste tot, pentru că nu vorbeam limba germană, m-a susținut, iar soțul n-a avut curaj să intre și am ținut de mână și a stat efectiv lângă mine. Aș putea zice că am avut o persoană care să mă susțină și să mă conțină, da. Ok, bun. Da, este destul de provocatoare experiența ta. Da, și m-am gândit foarte bine după aceea. Pot să influențez, într-adevăr. Te-aș întreba mai degrabă dacă tu crezi că ar fi existat altceva ce putea să fie făcut, astfel încât experiența ta să fie diferită. Da, aș fi putut să ascult medicii să fac mai repede epidurala, dar eu aveam atât de multă încăpățânare. Deci pentru mine ideal era să nasc natural. Pentru mine era împlinirea de a naște natural. Nu zic emoțiile care s-au întâmplat după, pentru că nu s-a întâmplat, dar cert este că nu știu exact 100% ce s-a întâmplat. Soțul nu mi-a povestit și nu vrea să-mi povestească exact tot ce a fost acolo. El a văzut mai mult decât știu eu. Nu știu cum a fost influența sau marcat el. Soțul tău este român sau este... Da, este român. Dar ideea era că după contul la 4 medici foarte rapid, în situația în care eram, atunci mi-am dat acordul că mă las pe decizia pe care o iau ei de binele meu și al copilului și atunci m-am abandonat pur și simplu, am acceptat tot ce era de făcut ca să pot să ies din situația respectivă. Da. Te aud, Cristina. Te aud. Ce ai făcut tu acum a fost să-mi ridici mingea la fileu și să vă spun că există chiar pentru aceste situații, când nașterea nu a fost într-adevăr așa cum noi am plănuit-o, ci s-au întâmplat tot felul de evenimente imprevizibile, pentru că nașterea în sine este imprevizibilă. Da? Este că există soluții și anume există ședințele de birth story listening. Eu sunt și listener, birth story listening, da? Terapeut sau nu știu cum aș putea să traduc în română, exact. Și ce se întâmplă în aceste ședințe este că ajutăm mămicile să vadă experiența dintr-o altă perspectivă, să se uite la, nu doar mămicile, ci toți participanții la naștere. De asta te-am întrebat și de soțul tău dacă este român sau altă naționalitate. Oricum există astfel de terapeuți în toată lumea, dacă ar fi fost de altă naționalitate. Și putem să vă ajutăm să integrați povestea nașterii, indiferent cât de mult timp a trecut de atunci, astfel încât ea să nu rămână ca ceva de nepovestit sau greu de povestit, de care nu vreți să vă aduceți aminte în viața voastră. Și te invit, dacă îți dorești, poți să cauți, nu sunt doar eu, mai sunt și alți terapeuți în România, mai am câteva colege, cu care poți să faci această ședință. Față de o terapie, este mult mai o terapie de lungă durată, este mult mai eficientă, pentru că de principiu într-o ședință sau 2, maxim 3, se rezolvă. Primiți instrumente astfel încât să puteți să analizați toată povestea și să vă uitați la ea dintr-o cu totul altă perspectivă, pe care singuri nu putem să o scoatem la iveală.
din păcate, pentru că suntem mult prea implicați în poveste. Betița a făcut pe 6 iunie 5 ani și tot mă întreb Dacă se putea ce a altfel. fost în spatele a tot ce a fost. Chiar de 5 ani mă întreb, pentru că ulterior a venit și depresia foarte puternică. Da. Da. Te aud și Adina știe mai bine. cred că a fost, te aud și cred că a fost foarte intensă experiența și grea de dus. Da. De aceea eu îți recomand musai să faci o ședință de birth story listening. O să țin cont de asta și am să mă informez. Și bineînțeles, îmi doresc acum cu persoana care mi-a adus informația, pentru că se creează oricum o legătură. N-aș căuta pe altcineva. Eu nu am nimic împotrivă, doar că sunt tot felul de instrumente despre care noi nu știam. Adică și dula este un instrument la naștere. Da, pentru că eu asta spun, zic, Doamne, te rog, prin palmele mele trimite Tu ce are nevoie această mămică. Da. Și Aveam și cada pregătită cu apă, pentru că m-au întrebat cum vreau să nasc. Era tot acolo, nu-ți lipsea absolut nimic la spitalul în care de foarte multe ori, iartă-mă, Cristina, de foarte multe ori tocmai atașamentul acesta al nostru anxios față de povestea nașterii, față de cum ne dorim noi să naștem, este cel care atrage după sine durerea de după naștere. Da. Și fetița la fel de încăpățânată a rămas, cum am fost eu atunci când am vrut să nasc. Păi Noi plantăm niște semințe copiilor și le plantăm cu mult timp înainte să-i naștem. Stai liniștită că nu doar atunci. Sunt convinsă că nu doar acela a fost momentul tău de încăpățânare. Mi-amintesc multe înainte. Partea bună e că există, da, tot felul de terapii de oameni pregătiți care, putem să schimbăm povestea, măcar să... Da. Nu schimbăm realitatea, nu vă imaginați că realitatea nu o vom schimba, dar așa cum și trauma, atunci când se instalează în viața noastră, trauma nu este evenimentul în sine, ci este percepția noastră asupra evenimentului. Așa este. Da? Și la fel se întâmplă și cu nașterea, cu experiența nașterii. Nu e vorba despre nașterea în sine, ci despre percepția pe care noi o avem asupra modului în care noi trăim nașterea. Da, frumos. Ce să zic, Carmen? Mulțumesc mult. Cu mare drag. Oricum, dacă mai sunt mămici care o să mai aibă întrebări, le invit să-mi scrie. Exact, să te contacteze sau dacă au nevoie de contactul tău să-mi scrie mie și se rezolvă și asta. Cu siguranță. Dar te găsește lumea destul de ușor și pe Facebook și pe WhatsApp și peste tot, așa că... Dar eu îți mulțumesc pentru toate informațiile astea. Sper că au făcut sens pentru mămicile de aici și viitoarele mămici care o să revadă filmulețul nostru. Și eu vă mulțumesc pentru timpul vostru foarte mult și că ați avut răbdare să mă ascultați. Și bunici, ce frumos! Da, sunt și bunici, da. Printre noi, bunici mai altfel, mai moderne, dar mai adaptate la cererile de acum. Da. Da. Mulțumesc o să opresc înregistrarea.